scoate apa și intră la râu. Hai, minerul! Da, eu uite-l pe zi. Bă, minerul! Bă, pleacă, mă, dragă. Hai, minerule! Să mă dau la o parte de Chicule! Hai, tată, hai! Chicule, vezi de treaba asta. Ăsta nu se... Nu mâncare pe aia. Mă bag ăsta toate filmările, Chicule. Vedeți cu lumea, mă, vezi. Condiții normale astea sunt. Domnul Rașianu, ce faceți, domnule? Dârca! Dârca? Sușenilă? Pe asta chiar poți să-l bagi jos. Bă, cuchii. Ia razul de acolo să mai trag o sapă. Ba numai că vine toată apa în coada pe ei. Care, mă, că nu mai e? Mai stăm fie. Păi nu, pui după aia înapoi. Băieți, gata. Îl dai la o parte să nu murdăresc. Armăm. Bă, ce mă că ești fotogenic? De ce îți tragi căciula pe o parte? Mai că dai bine pe sticlă. Uite-și pe fratele Costel. Cel mai tare sudor de la Lupoaia. Fratele Constantin, cel mai mare sudor de la Lupoaia. Ce să făcea cariera dacă nu erai tu? Ochii! Ce să făcea cariera Lupoaia dacă nu erai tu? Ia! Spune tu ce să făcea cariera. Giurgiule, Gică, ăsta-i sudorul, frate. Da? Ăsta-i sudorul. Da, cu stația nu prea poți să sudezi, aia e problema. Aia e problema, că nu prea poți să sudezi. De la miner. Așa nu... Condiții normale, bă, ce... Aude pe baltoacă. Băieți, mă duc să sudez aia, ha? Da, mă, da. Stai așa. Dă-mi, băi ăsta, îmi dai destul la creștere pe partea aia. Pe unde te duci cuțitul atunci. Mă duc, frate, la galerie. La galerie, frate! Hai că e ca ciubotărică, 5.000 de euro salariu. 5.000 de mult. Am trebuia să pun 5.000 de like-uri o să ai pe internet. o parte și pe alta aceea unde... La babă. La babă aici, nu trebuia să-i punem siguranță și pe partea asta și pe partea aia. Ne lăpură, pune mine. Hai că vezi urai de este primetă pe aia. Frate, dacă voi credeți că eu putea... Eu pot să sudez asta. Doamne, să fac pula, bă, nu știu cum o sudă pe aici. Dacă vine Juraghe și spune el cu telefonul cum să sudeze. Cine e puțin ăsta? Cine? Că eu să-i dau. Că e negru acea, pune bacon. Minerul. Zici că e minerul în gaură. Da. Ia minerul. Ia, ce faci, mataleaci? Băi, Ei! ia dați drumul să vedem, avem mese, scaune. Condiții de lucru, auzi. Condiții deosebite. Sau normale. Condiții normale. Dă-i! Dă-i pe doi! E pe 2, că merge mai repede. Care ăștia, mă, că nu știu, mă. Nu s-aude! Oh! Gata, mă, pe unul! Gata, bă, gata! Merge pe unul! Merge acum! Pe 1! Cel mai mare miner de la cariera lui Poia. Giurgiule! Se știe. Filmează de pe tine!
N-ai mai ce dracu să faci așa. Ei, dacă asta nu bag pe internet, uite o să vedeți. Dar ce faci? Ce mă? Atâta te duce mea. Pentru Uite o să vezi. condițiile astea schimbăm un... Ce schimbăm aceea?